parfum de poezie. Fericirea poetului are parfum de tipar. Florile de cerneală cu polenul stelar au o beatitudine aparte. Metafora, ghiocel de sub zăpezile foii. Versul, buchet legat cu sensuri. Poezia, colț de rai dăruit de Dumnezeu cu primăvară cu tot. Există poeme cu aromă de nard îmbobocind pe buza înțelepciunii. Există, spre regret, flori de mucegai ofilite într-o clepsidră învechită. Floarea poeziei și-a întins corola spre lumina tiparului.